Bună dimineața, dragi prieteni! Este o dimineață frumoasă la Oradea și după câteva zile în care am fost plecat din localitate, mai exact am fost plecat de vineri dimineața, nici măcar n-am îmbarcat pui personal pentru Tata Banea 2. Aseară am ajuns din nou acasă și astăzi este prima zi când mă ocup eu personal de puii noștri. Până el s-a ocupat fiul meu Claudiu. În acest moment, vedeți în spatele meu lancia de la steag. Porumbeii sunt lăsați afară, ei trebuie să zboare cam o oră. Folosim și steagul pentru acest lucru. Și am zis să vă arăt tuturor cum pregătim porumbeii pentru următoarea etapă. Aș vrea să menționez, așa cum am mai menționat și în celelalte videouri, că scopul nostru nu este să câștigăm neapărat etapele de la pui, nu ne supărăm dacă o facem. Scopul nostru principal este selecția. Iar pentru aceasta nu ducem porumbei la antrenament, de exemplu, decât foarte rar cu mașina. Săptămâna asta n-au fost duși, de exemplu, deloc și nici nu vor fi duși. Mâine seară îmbarcăm pentru Tata Banea 3, a treia etapă consecutivă de 300 de kilometri. Am prins 3 etape de Tata Banea foarte grele, 2 foarte grele. Ați putut vedea și pe unul din videourile mele, prima Tata Banea, și a doua a fost la fel de grea. În pregătirea celei de-a doua etape v-am arătat cum am pus porumbeilor apă în ziua îmbarcării, vinerea dimineața. Porumbeii s-au comportat foarte bine. Am angajat 61 de porumbei, avem acasă pe ceas 49 și cred că sunt 50 sau 51. Și așteaptă o nouă etapă dificilă. Planul nostru de zbor include 4 etape de 300 de km și o etapă de 550 de km și lucrurile astea le facem săptămânal. Astăzi este prima zi din săptămână când primesc suplimente pe mâncare pentru pregătirea de concurs și este prima zi, este prima dată în cele 7 etape când porumbeii primesc un condiționator de concurs înainte de plecare. Poate în condiții normale nu le-aș oferi, însă puii sunt destul de năpârliți. Perioada este destul de întârziată și atunci am decis, după ce am văzut aseară, după ce m-am întors acasă, să le ofer un ușor supliment pe hrana de concurs pe care o primesc. Este hrana de concurs KIP 3. Am folosit tot anul și folosim inclusiv la pui mâncarea după amestecurile familiei KIP. Deci KIP 3 la concurs acum, iar diseară va fi suplimentată cu câinepă și cu rapiță și tot astăzi vor primi și tovo. Eu nefiind acasă, n-au primit tovo porumbeii. Așadar, ce le oferim? Healthy Oil, acest amestec excepțional de 10 uleiuri. Am folosit-o sezonul personal, sunt foarte mulțumit de el. Așa, trebuie pus cu grijă, nu foarte mult. Eu folosesc un tel ca să amestec mâncarea. M-a luminat soția mea în urmă cu vreo 2 ani de zile cu privire la acest aspect. Telul face o împărțire foarte uniformă a ceea ce punem pe boabe. Și Fly Power pe boabe. Scăpat un pic mai mult ulei. Nu pot să vă arăt că sunt singur. Telefonul e fixat acolo. Așa.
să pun asta aici jos și am să vă arăt și combinația în apa de băut. Blitzform. Porumbeii noștri primesc săptămânal, fie iarnă, fie vară, iar la concursurile cu maturi și de 2-3 ori pe săptămână, Blitzform, un produs de excepție, Așa. Le punem destul de bătrână și siringa asta deja obosită. 5 ml la 2 litri de apă și totodată le punem vitamino. Ca să pot să trag mai ușor, nu e plină sticla. Pun așa aici în căpăcel și pun vitamino conform dozei, 3 ml la 2 litri de apă. Totodată voi mai adăuga la fiecare adăpătoare, după ce vor fi pregătite toate, aproximativ o lingură de lămâie. Este o rețetă pe care am învățat-o de la Steve Van Bremen, vitamine, Blitzform și lămâie. El mai folosea și vitamina C, câteodată sare de lămâie. Acestea sunt amestecurile pe care porumbeii noștri le primesc astăzi, pentru ca sâmbătă să facă față la o nouă etapă care se anunță din nou dificilă. Pe câmpia asta Ungariei, pe pusta maghiară, etapele sunt destul de grele, dar fac o selecție foarte bună. Scopul nostru final este selecția. Mai avem încă aproximativ 50 de porumbei la zbor, dintre care, din socotelile mele, avem aproximativ 35 de femele, iar peste iarnă vom avea nevoie de aproximativ 15 dintre acestea. Așadar, încă mai avem de selectat porumbei și etapele din acest an în asociația noastră, deși foarte dure și deși pe mulți colegi i-au speriat, pentru că asta se întâmplă. Când avem o etapă mai dură, când începem să pierdem porumbei, ne speriem. Ne este frică să nu rămânem cumva fără porumbei pentru anul viitor, uitând un lucru simplu, că avem nevoie de cei mai puternici gladiatori. În zonele dificile, cum e vestul țării, chiar și cum este Ardealul, o zonă foarte dificilă, avem nevoie de gladiatori, de porumbei care se știu descurca în orice condiții, de porumbei care știu să vină pe capul lor acasă. Iar la noi în vest, când jucăm maratoanele din Germania, porumbeii trec munții Tatra, după care ajung în pusta maghiară, unde condițiile de zbor sunt grele și dificile datorită temperaturilor mari și datorită, de asta se numește pustă. Pustă este un soi de mlaștină în limba maghiară. Este umiditatea foarte ridicată. Toți acești factori, plus vântul, care de cele mai multe ori bate de la nord la sud, face ca porumbeii noștri să aibă un traseu dificil de zbor. De multe ori să ajungă spre sudul zonei, spre Timișoara, spre Arad, de unde trebuie să descurce singuri, și pentru acest lucru avem nevoie de super porumbei. Și singura cale de a face super porumbei este să-i zburăm la sânge. Pentru a vă da un exemplu pe care eu îl apreciez mult, Victor Bădălău de la Caraș-Severin. Îi găsiți profilul și pe Facebook, îi găsiți și sosirile și rezultatele. Este poate primul crescător din provincia vest care a început să zboare pui la 3 fonduri. Extrem de greu, cu pierderi extrem de mari. În schimb, a descoperit o familie de porumbei de excepție. Urmează să ajung și eu la Victor să-mi iau un pui din bătrânul lui. O familie de excepție, o familie de porumbei care vin acasă cu pierderi minime,
în acest moment. Asta după ani și ani de selecție care continuă mai departe. Ce bă, te-ai storat? Selecție care continuă mai departe la Victor. Și lucrul acesta se vede. Vă doresc tuturor o zi frumoasă, succes în etapele care urmează și să vă iasă așa cum v-ați propus. Să câștigați etapele dacă v-ați propus, să faceți selecție dacă v-ați propus și dacă se poate, ne dorim și noi să și câștigăm, să și facem selecție. O zi frumoasă tuturor!